Salutare de mă numesc Alex și jucăm azi ghicit Five Nights at Freddy 3, noaptea 3-a. N-am mai trecut, nu m-am mai jucat, că bă, am zis că poate Freddy. Hello. For today's lesson, we will be continuing our training on. Hi. Here. Hi. Du-te acolo, mă. Hi. Așa. Cred că noaptea 3 e foarte grea. Resimt. Dar noaptea 5 mi se pare că e mai grea decât noaptea asta. Hello. Bravo, bă! Mersi pentru sperietură. Nu sperie deloc. Bă, depinde și de om, dacă e mare, dacă e mic. Unde ești, mă? Pizza. Gătulețul.